Form podcast. Băga mea. Salut și bine ați venit la cel mai garaj podcast produs din Cluj-Napoca. Aici la Casa Form Squad. Bun. Avem două camere extraordinare, da? Și suntem aici cu băieții din Form Squad pe care trebuie să-i prezentăm. Ok, salut, eu sunt primul băiat din Form Squad. Dar cine a zis că tu ești primul? De când o luăm? Amon, Huțanu și Sam. Ok. Deci? Bună, guys. Extraordinar, super. Să-mi zică, liniște în platou acolo. Să-mi ziceți ce înseamnă Form University. Dar de ce la mine se duce iarăși? Incluziune, așa e. Măi, pentru mine Form University înseamnă să includem pe toată lumea, pe toți studenții din Cluj-Napoca, să includem toate grupurile de studenți și să facem pe toți să se simtă bine, atât la parturile Form University, cât și la toate activitățile pe care plănuim să le facem cu ei. Ok, și un răspuns care nu-i de Miss Univers? Ok, și un răspuns ăsta ar fi că, bă, socol, noi suntem 6 studenți care ne-am adunat în Casa Form. Așa. Ca să includem cât mai mult studenții din Cluj. Da. Dar ideea e că noi suntem o gașcă de studenți care stăm într-un garaj și nu numai. Și facem party-uri și avem tot felul de activități cu studenții din Cluj. Bun. Deci, practic, suntem 6 oameni care se distrează și când nu se distrează, se gândesc cum să-i distreze pe ceilalți oameni. Bravo. În sfârșit. Extraordinar. Se și duce dracul întrebarea ce rol are Form Squad-ul, pentru că ați răspuns deja în chestia asta. Cum a ajuns fiecare din voi, adică acum vorbesc cu voi trei, cum ați ajuns voi în acest squad? Păi a fost un formular super lung. Deci a fost un formular imposibil de lung. Așa. De 3 ori am vrut să renunț la formular pentru că trebuia să merg la mare, gen într-o jumătate de oră îmi pornea trenul să merg. Și multe cuvinte și la sfârșit era pune un video pe YouTube în care faci o chestie și era ultimul pas. Când am crezut că o să fie mulțumit pentru că v-ați înscris, era dar mai puneți și un video cu voi pe YouTube. Și voiam să renunț și până la urmă n-am renunțat că eram, dar n-am stat o oră jumate pe formularul ăla numai ca să renunț acum. Și după aia am fost la un interviu și pe aia ne-am mai strâns ultimii finaliști la vilă și din fericire am ajuns aici și cea mai frumoasă chestie pe care mi s-a întâmplat, care cred că, nu știu, am luat sindromul de la Sam și vă las și pe restul să ziceți experiențele voastre. Bă, da, și eu, gen, mie nu mi-a luat câteva ori, mi-a luat câteva zile să-l termin. Gen, mă întorceam așa, în vreo 2 zile mai puneam o întrebare, după aia vreo 3 zile am pus un video, care l-am făcut în alte 3 zile, a fost foarte mișto. Dar, da, după aia, cum ziceam, au fost interviurile și după aia au fost ultima etapă. De asta am super emoționat, gen, chiar steam că, bă, vreau să intru în chestia asta, că e prea mișto toată ideea și tot proiectul și super fericit că am ajuns. Da, gen, nu știu dacă e frumos să zic, dar mă pe mine că vreau să intru. Ăsta e adevărul. Am înțeles. Eu când s-a pus FU mesaj, s-a dat un anumit mesaj cu FU, acum poate mă auziți, s-a dat un anumit mesaj cu FU. Când am aflat de proiectul ăsta, eu după cam 2 zile am plecat, dar și eu pe mine vreau să vă spun că eu când am venit în de fapt a doua preselecție, whatever it was, cu 16 persoane la casă, deci acolo efectiv îmi tremurau picioarele, nu știe nimeni până acum, mie îmi tremurau picioarele așa. Și când am dat mâna cu Amon, că Amon a fost efectiv primul care, când am dat mâna, a făcut și am făcut așa, efectiv, dădea așa mâna și tremura mâna, eram așa. No, dar mă rog, tot aceeași poveste cu formularul și... Ok, și cam așa a fost treaba. Ok, dacă tot, hai să începem cu tine, dacă cât și cum ți-a influențat, acum poate e mult spus că nu a trecut așa multă vreme, așa. Dar totuși ți-a influențat viața personală, bănesc, nu? Păi pot să zic că încă îmi caut de echilibru personal. Deci, proiectul ăsta e foarte fain, atâta că e un pic exhausting și e ceva normal. Să mergi și la party-uri, să mai și organizezi alte chestii, deci chiar e un pic... Și să stai să te gândești ce să postezi și tot așa, oricum... Trebuie să-ți găsești teoretic echilibru și cred că nici unul. Sau, poate cineva și-o găsit până acum echilibru, dar nu eu. Nu eu încă. Bine, dar
oricum mai face chestia asta, nu? Adică te duce la party-uri, știi ce, la facultate și ai posta. Logic, dar nu la levelul ăsta, asta vrei să zici. Da, dar până la urmă facem ca să meargă proiectul ăsta bine, așa că cred că asta e cel mai important lucru. Am înțeles. Ce vrea partidul? Bine. Ok, pentru mine, tot așa, gen, cum zici, oricum mă ducem la party și așa, dar acum am niște oportunități pe care nu le-aș fi avut niciodată. De exemplu, tot timpul mi-am dorit să pun muzică într-un club mare și era clar că n-am cum. Și când am ajuns în chestia asta și am reușit să pun muzică în formă, am zis că, bă, gen, super tare. Când te gândești că sunt oameni care lucrează ani la rândul să ajungă... Da, să ajung acolo și uite, e o oportunitate uriașă, gen, inimaginabilă. Da, înțeleg. Adică ai get it, da. Și în rest, foarte tare, gen, cum mi s-a aplicat proiectul ăsta, să zic, pe viață, că era pe viața mea, că era o chestie care oricum le făceam, dar acum le-am dus la un nivel mult mai înalt. Cum n-aș fi putut fără proiectul ăsta. Bravo. Mersi. Cam tot ce au zis băieții. Și aș mai adăuga că acum somnul e înlocuit cu eu vreau să dorm de fapt sau vreau să petrec. Și după ce petrec, te gândești și eu acum când dorm, dar e foarte fain. Deci dacă ar trebui să aleg oricând, aș alege chestia asta pentru că e prea faină. Mamă. Bă, vă dar nu știu, am senzația că sunteți plătiți pe cuvintele astea, nu știu, e ceva, nu, e dubios aici. Ok. Ce obiective are Forum University pentru studenți anul ăsta? Așa era, nu cred că termine. Deci, nu, dar noi vrem să facem mai multe activități, să nu ne limităm doar la party-uri. Vrem să facem și anumite activități, de exemplu, nu știu, tot felul, maratoane, ședințe de tot felul, și de yoga, și de whatever it was, și să facem podcast-uri cu studenții. Dacă tot vorbim acum de podcast-uri, vrem să facem și podcast-uri cu tot felul de subiecte pentru studenți. De exemplu, de fapt n-avem voie să spunem încă degeaba. Ok. Surpriză, teaser, exact, doar că o să vă includem din ce în ce mai mult, așa că puteți să veniți cu orice idei și pentru podcast și pentru orice, că noi suntem foarte deschiși și cred că orice se poate implementa deocamdată. Bun. O să ziceți același lucru, deci mai bine nu mai spuneți. Sau? Eu voiam să zic că până acum, gen, și singura chestie, printre alte chestii micuțe, au fost cu party-urile, gen, că noi ne-am dorit foarte mult să fie party-uri, cum vezi în filme, gen, știi, cu tot felul de activități și challenge-uri. Și nu erau în Cluj până acum și noroc cu noi, că le-am adus în Cluj. Și gen, sperăm că vă plac challenge-urile astea cu studenți și cu facultăți și așa. Și o să fie tot mai multe. Obiectivul lui Huțanu e să vă pună rava la fiecare party, efectiv. Asta a fost așa de acoperire ce a spus acum. Da. Nu vrei să vorbim despre chestia asta? De cât timp ești îndrăgostit de rava și... Aș prefera să nu răspund. Okay. Dacă am ajuns la rava, sunteți vreunul din voi într-o relație? Nu sunt într-o relație, nu doresc încă, nu... Nu dorești la nimeni, a? Nu doresc la nimeni, nu! Bă, nu suntem nici eu, nici amor. Mersi că ai confirmat și pentru mine. Da, a fost ușor dubios, dar trecem peste. Dar n-am spus că nu suntem deschiși, adică... Ok, acum în continuare Mersi vorbim că ai confirmat voi... și pentru mine. Nici tu, nici amor. Se duce garajul ăsta într-o direcție de love trio, dar noi nu judecăm, e 2023, sub nicio formă. Bun, bine, mai aveți chestii de spus? Ziceți, acum că ați vorbit un pic de party-uri și chestia asta e obositor, ok, cât de obositor poate să fie? Adică sunteți tineri și vă petreceți, cât de chinuitor poate să fie? Când adaugi facultatea la asta și mai adaugi și alte lucruri care ai vrea să le faci pe lângă, cam un pic se duce la limită, se duce acolo către... Pe care... Așa se duce puțin la limită, exact. Se duce puțin la limită și acolo la asta am vrut să ajung, că e altceva. Nu se poate compara cu dacă ar fi un singur job, să zicem, de făcut, să organizăm parturile astea și dacă am avea și facultate pe lângă și dacă ai vrea și tu să ai hobby-uri pe lângă, să ai și timpul tău și să ai și încă ceva pe lângă, un site pe care ai vrea să-l faci. La asta am vrut să mă refer. Ok. Dar am uitat să vă întreb fiecare la ce facultate sunteți.
Eu sunt la poli la calculatoare, adică e foarte greu, dar cumva am reușit să mă descurc până acum și cu partiurile și cu facultate și cu tot. Că n-ar fi prima dată, atâta că inclus contentul care cumva am reușit să-l includ în toată povestea. Yeah. Eu sunt la jurnalism în engleză, adică cam aici ne învârtim. În ce facem în momentul de față, dar e bine. Și eu sunt la master la USAMV la agribusiness în engleză. Și am vrut să completez la Sam că a întrebat cât de obositor nu-i neapărat chiar așa de obositor, dar nu-i o chestie în aia că știi că ai început la 8 și ai terminat la 5 sau ceva de genul ăsta și numai te trezești într-o zi sau într-un minut că te sună cineva și mai apare ceva de făcut și nu poți să-ți faci un plan. Deci n-ai cum să-ți faci un plan pentru o zi. Sau și dacă ți-l faci, de cele mai multe ori nu iese cum trebuie. True. Te rog, zi. Eu aș completa la chestia asta că, băi, da, gen, e așa stresant, că trebuie să stai tot timpul să faci ceva, dar până la urmă, dacă o vezi ca un job, gen, ce job e mai mișto să te duci la party-uri și să faci party-uri, gen. N-am zis că nu, dar e fain. E cea mai faină chestie. E stresantă, dar e super fain tot ce se întâmplă. Bun. Aveți voi niște întrebări sau vreți să vă ziceți ceva la final? Că întrebări nu mai sunt numai cine e la FSPAC și când faceți Form Squad versus FSEGA Squad. Aici trebuie să vorbim cu șefa la întrebări, la Ania. Da. Întrebările alea spicy, ce s-a întâmplat cu ele? Alea nu le punem? Un altul, da. Okay, vom sta toată ziua să înregistrăm. În altă zi, nu astăzi. Nu astăzi. Nu te chinuim astăzi. Să facă un podcast separat doar cu întrebări spicy. Hei, salut! Suntem aici, episodul 2 cu fetele de la Form Squad în garaj. Eu sunt Socol și ele sunt... Eu sunt Laila. Eu sunt Tania. Și eu sunt Meli. Ok. De la prima prezentare deja Meli râde. Să vă mai întreb și pe voi ce înseamnă Form University sau aveți ceva în plus de ce au zis băieții? Idem. Nu. Idem. Ziceți același lucru, da? Hai să începem totuși cu cum ați ajuns și ce rol are pentru voi. Vorbiți așa frumos pe rând. Ca la grădii. Deci, eu prima oară când am dat de conceptul de Form University, eram la fumoar, înainte să se lanseze totul, și stăteam chiar cu Alex supervis de vorbă și mi-a spus că o să fie o chestie nouă în România, o chestie care nu s-a mai făcut până acum. Și eram foarte curioasă. După au început postările. Nu înțelegeam foarte clar, pentru că totul era foarte așa... Nu puteai să-ți dai seama ce e. Am crezut că o să fie numai un party. După care am văzut formular de înscriere și ce vor ei, că caută 6 studenți, să stea într-o casă, să nu știu ce, și mi s-a părut super interesant. După care eram în august, când s-a pus formularul, după o noapte în care n-am dormit deloc, și am zis, ok, îl completez acum, că dacă nu îl completez acum o să uit de el. Și cred că a fost cea mai bună decizie. Bun. Deci, eu am văzut stickerele, că erau puse multe stickere prin oraș. Și în prima fază am crezut că e un party. Fix atunci treceam printr-o despărțire și am crezut că e un party, cum scria Fuck You, ca să pot să-l... Voiam să joc! Ca să poți să ce? În gură, să pot să mă distrez cu... Am înțeles. Ce bine că am întrebat, nu? Tu ai crezut că e revenge party? Da, sau? Ok. De două feluri și am zis, acum vin oamenii mei. După aceea... Îți chemai brigada la petrecerea asta, nu înțeleg nimic. Da. Era un revenge party cu brigada? Așa, da. Da? Inclusiv cu Melissa. Amândouă am crezut că mergem acolo și ne rupem. Mă rog, după am văzut formularul, cred că chiar Melissa mi l-a trimis și fix atunci, înainte cu o seară, am fost ruptă în gură și am făcut videoclipul tare frumosel, așa, da? Și după ce am contactat oamenii, ne-am întâlnit, cred că am fost 14 oameni în casă finaliștii
Și am așteptat, nu știu, am așteptat mult și bine să vedem dacă Și ai sună distrus și- pe toți, efectiv, ai omorât pe rând pe fiecare, nu? O piedică pe scări, un cuțit în spate. I-am căcat în mașină, Da, fiecare foarte a bine. avut o moarte suspicioasă. Ok. Bun. Și cam atât. Și cam atât. RIP. Bravo. Super. Păi că poți să tragi microfonul spre tine ca să nu te chinui așa. Na, bun. Păi și la mine a fost la fel. Am crezut că e un party pentru o persoană. Și după am aflat de tot proiectul ăsta, vorbisem cu Ania să ne înscriem amândouă. Ne-am înscris, am văzut că nu scăpăm una de alta și am ajuns aici și atât. Și e foarte frumos. Am uitat să încep cu începutul de gen, de unde sunteți, la ce facultate sunteți? Pe băieți nici nu am mai întrebat. Nu contează. Eu sunt din Suceava. Doamne ajută. Și sunt la Cognitive Science, adică facultate de psihologie în engleză pe partea de research. Anul 2. Spicy. Eu am fost anul trecut la FSPAC, dar m-am lăsat. Ok. Și anul ăsta sunt la psihologie în română. Anul următor mai vedem. Ne mai gândim. Și ești de unde? Din capitala șmecheriei Bistrița. Extraordinar. Nici... Vă rog să urmeze o secundă imnul. Bistrița. Da, se pune. Vom cere la montaj imnul Bistrița. Și eu sunt din Bistrița și la No Poli. shit. Scuze. Așa. Și la Poli, la inginerie economică industrială. Oh my god, glumele astea se scriu singure. În fine, nu o să zic nimic. Vezi. Mă abțin. Vezi. Bun. Zice și voi cum v-a influențat viața tot acest proiect. I can agree with Sam că am spus că este destul de obositor. Și e greu să-ți găsești de fapt un echilibru și să balancezi atât facultate, cât și formul, cât și viața personală, pentru că vrei să iei și cu prietenii din afara formului, să faci alte activități și necesită timp și mult organizare și să fii echilibrat și tot. Ca și nici eu încă nu mi-am găsit neapărat echilibru. Încerc cât se poate, baby steps. Și da. Eu nu sunt de acord. Deloc. Mie mi se pare super mișto. Oricum, anul trecut tot asta făceam, Am înțeles, dacă da. nu mai mult. Mai multe crime, mai multe beții. Da, Știu, Da. exact. Deci nu sunt deloc de acord. Eu sunt super chill. Mă distrez foarte tare. Îmi place foarte mult și că socializăm cu foarte mulți studenți și super mișto. Deci, haideți să bem. Ok, bravo. Sponsorul acestui podcast, alcoolul. E ok. Păi și eu sunt de aceeași părere, cu toate că e un pic mai greu cu facultatea, dar mergi. Păi schimb-o și tu. Pe sistemul. Dacă mă ajuns până aici și continui. Ok. Cred. Mulțumesc. Bun, multe trebuie să mulțumești după fiecare răspuns. Da, e ok. Ok. Poate orice fel de student se implice în proiectul ăsta? Deci, poate orice student se implice, efectiv, bine, depinde cum o luați. Voi puteți să ne dați idei, ce vreți să vedeți în Cluj, ce vreți să vedeți în Form, ce vreți să faceți cu noi, gen, ne scrieți pe Insta, TikTok și... Nu. Nu. În limita bunului simț, mulțumim. Da, puteți să vă implicați, nu trebuie să fiți neapărat creativ, că puteți să facem cele mai tâmpite chestii, știi, asta ceva foarte fain, deci, Doamne ajută. Noi o să facem oricum multe proiecte în care o să vă implicăm pe voi. Și atât. Bun, excelent. Dar tot mutați microfonul ăla ca și cum știți că urmează persoana aia la vorbit, dar n-am zis nimic. Da. Bun. Cât de enervanți sunt băieții din squad? Ania, dacă vrei să răspunzi.
Eu sunt persoana cu hate-ul din casă. Am înțeles. Așa. Dar în viață toți, which is amazing. Deci... Păi n-am ce să fac. Nu poți să... N-am ce să fac, după aceea se prinde toată lumea. Da, plus că e proiect și chestii. Oricum m-am incriminat deja. Da. Sunt pe o scară de la 1 la 10. Individual. Mai Păi Samuel în primul rând nu știe când să folosească pe care, deci ar mai trebui vreo 3 ani, așa, deci o să-i dau un 10, mă distruge și când înfundă. What the fuck? Wow! Nu mai zic nimic. Bun. Zi, ce mai de treabă? Wow. Da. Da? Ei sunt foarte, îi suportăm, îi iubim așa cum sunt. Nu dă mai multe detalii, că îi vedeți în form cum sunt micile noastre prințese. Amon este o masculină. Wow. Cea mai mare Huța nu e pe acolo. Adevărat. Dovezi. E în regulă. Sursa. Avem dovezi. Am făcut video cu fiecare cu care eram. Astea pe OnlyFans-ul le găsiți. Intrați pe OnlyFans /Form Squad și acolo. Îl găsiți pe Amon atât pe la de 19. Și mi-mi pare rău. Nu, oricum pe ei n-avea sens să-i întreb, că ei ar trebui să fie privilegiați că stau într-o casă cu gagici frumoase, dar invers mi se părea că e mai nasol, nu? Adică sunteți 3 femei care stați în casă cu 300 lei. Da, iubim! Îi iubim. Pe lângă că schiloți și șosete peste tot în casă, îi iubim. O pereche de șosete pe terasă de o lună, imaginați-vă prin cât a trecut. Okay. Amon, dacă vrei să-ți o ridici. Rugăm posesorul șosetelor să le arunce dracului la gunoi. Da. Bine, sunteți într-o relație? Are sens să vă întreb că tu ți omori toți partenerii, deci n-are... Nu. Ce să mai... Hopa! Zâmbetul acesta? Da. Da. Se bătea cu el. Ai dacă zis da? Nu zicea așa fericită. Da. Da, sunt într-o relație, dar va ține cât facultatea. Ok. Alte întrebări? Aveți voi întrebări? Vreți să-ți dați un spoiler pentru ceva ce se poate întâmpla sau nu dați încă spoilere? Vreau să spun eu ceva. Zi. Că am observat că nu știe foarte multă lume chestia asta, deci challenge-urile pe care le facem noi în club, noi nu le știm. Da. Deci ne facem în același timp de râs cu oamenii care fac challenge și noi ne facem de râs. Da, știu. E în regulă. Da. Eu și cu Alex le facem, ca să vă sabotăm și să râdem și de voi, în primul rând. Deci, cu drag. Mulțumim. Da, și aș vrea și eu să nu mai rog oamenii să se urce pe scenă când își aud facultatea, au ei senzația că îs de la medicină, voi participa la acest challenge. Sunt niște oameni, se iau. Da, exact. Chestia asta trebuie să o înțelegeți voi, că voi aveți brățări speciale și noi vă alegem dinainte din mulțime ca să nu fie acolo pe scenă 100 de persoane să facem mare dezastru. Așa este, nu facem dezastru decât la fiecare ediție. Păi să înțelegeți de acum, mulțumim frumos. Mulțumim frumos, nu ne mai agasați cu challenge-uri și nu vă mai băgați. Am eu o întrebare pentru voi. Dacă ar fi să alegeți o facultate împotriva care v-ați băga cu un challenge, care facultate ar fi aia? Toate. Ok, fetelor, eu vă mulțumesc. Doamne ajută Bistrița la Suceava. Așa.
Mult succes în continuare. Mulțumesc pentru acest interviu dubios în garaj. Rugăm liniște în platou acolo.